Vișine și răbdare să înceapă magia. Va ieși un dezastru delicios. Ceapă, usturoi și ardei iute. Scorțișoară și un cuișor. Și abia acum începe magia adevărată. Vișine. Zahăr. Și magia continuă. O lăsăm să fiarbă cam 30-45 de minute până când devine exact ca un gem, dulceață. Trebuie să aibă și un pic de lichid, dar trebuie să fie și un pic grosuț. Și tot acum oțet. ...45 de minute și este gata. Pregătim borcanele și am făcut aici o nebunie care nu cred că o să reziste până la iarnă. Am pregătit borcane de genul ăsta, micuțe, pâlnioară și începem să turnăm. Mai merge un pic. Așa. Capac. Fund în sus și așa până le umplem pe toate. Asta este rețeta mea de astăzi. Aici am borcanul de sacrificiu. Haideți să vedem și ce a ieșit. Am fripturică de pui, deci este un sos care merge la friptură, la cartofi la cuptor, la anumite brânzeturi. Să tăiem să vedem ce ești. Am mai pus un pic de sos aici că e prea bun. Și haideți să vedem. Mamă! Mamă, mamă! Deci e...
Mănânci gol. Nebunie. Chiar vă rog să ne încercați. Cred că e cel mai bun sos pe care l-am făcut în casă pentru fripturi. Mamă, ce bun e. Gata, să nu mai lungesc. Mersi că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi. Sper să încercați rețeta. Dacă v-a plăcut, like, share, subscribe. Și vă aștept la un nou video data viitoare. Roxy Cinela vă pupă!